Ministrul Educației Sorin Câmpeanu, declarații chiar acum. Educație. Discuțiile evoluează foarte bine. Am identificat foarte multe puncte comune. Sigur, cele mai multe puncte comune sunt cuprinse în dezideratele proiectului de țară România Educată, care a făcut obiectul unor consultări extinse și evident că acele deziderate sunt considerate a fi într-adevăr cele necesare pe termen mediu și lung. Pe de altă parte însă, am discutat o serie de măsuri punctuale care țin de reevaluarea programelor sociale în sensul asigurării coerenței, integrării acestora, spre exemplu programul Masă Caldă, programul produselor de panificație și lactate, fructe și legume proaspete, programul Școală după Școală, nevoia de integrare a acestor programe în așa fel încât să punem la un loc resursele și să putem generaliza aceste programe. Deci măsurile asupra cărora am căzut de acord țin de asigurarea echității și de susținerea tinerilor generații, mă refer la elevi, dar și la studenți. La elevi, prin un alt punct comun, este susținerea unui cuantum minim obligatoriu pentru bursele de performanță, de merit sociale și de studiu, care să fie crescut, dar și măsuri pentru studenți, spre exemplu, creșterea subvenției pentru cămine cantină. Deci sunt lucruri asupra cărora am căzut de acord. Am căzut de acord asupra importanței achiziției de mijloace de transport pentru școli. Am căzut de acord asupra importanței standardizării evaluării. Am căzut de acord asupra unor elemente ce țin de învățământul în limbile minorităților. Nu am identificat până în prezent puncte de divergență, iar acum nu facem decât să transpunem în text care să facă parte din programul de guvernare, lucrurile asupra cărora am căzut de acord. Partidul Social Democrat avea printre propuneri ca decizia de a închide unitățile de învățământ să aparțină consiliilor de administrație cu aviz de la DSP. Sunteți de acord cu această propunere? S-a discutat acest aspect care este foarte important. Am prezentat situația de fapt din teritoriu, deoarece am trimis corpul de control în toate județele. Suntem la finalul primei săptămâni în care s-a verificat modul de adoptare a deciziei și trebuie să identificăm acea măsură care să asigure și protecția sanitară, dar care să asigure în același timp și posibilitatea prezenței fizice în școli. Ieri am prezentat declarația României la conferința UNESCO, la care au participat peste 100 de ministri ai educației și punctul de vedere a fost acela al susținerii digitalizării educației, eforturi constante și consistente pentru digitalizarea educației, dar în același timp, până când vom îndeplini acele obiective și predarea online va putea fi făcută eficient, trebuie să ne concentrăm pe prezență fizică în școli, prezență fizică pentru a înlătura neajunsurile educaționale, dar și din perspectiva tulburărilor socio-emoționale de care vedem bine sunt afectați foarte mulți elevi. Discutați legat de acest punct? Acest punct necesită consens nu numai la nivelul educației între PSD și PNL, necesită consens împreună cu autoritățile sanitare. Dar tot PSD propunea și să fie asigurată testarea gratuită în școli, atât pentru cadrele didactice, cât și pentru elevi. Susținem total această testare gratuită în școli, atât pentru elevi, preșcolari, personal didactic, dar și personalul nedidactic și personalul didactic auxiliar. Pentru că vorbim de testare în școli, au fost asociații ale profesorilor care spuneau că testarea elevilor, acea testare cu saliva, nu ar trebui făcută de către profesori pentru că ar putea să se infecteze, ci de un personal specializat. Puteți să lămuriți ca să fie clar? Personal specializat înseamnă personal medical. Știm foarte bine că în România avem deficit de personal medical în general, cu atât mai mult în școli. Deci testarea de către personal medical, o spun cu toată responsabilitatea, ar bloca în prima clipă acest proces de screening atât de necesar pentru siguranța sanitară în școli. Exclusă posibilitatea. Așteptăm, am solicitat Ministerul Sănătății și așteptăm procedura de administrare a acestor teste.
Da, vă rog. Tot legat de Ministerul Sănătății, scuzele mele. S-a respins acea propunere de redeschiderea școlilor în localitățile unde incidența de 3 la 1000, din motive epidemiologice. Care sunt aceste motive mai clar? Că înainte era... Sunt convins că Ministerul Sănătății vă va putea lămuri. Ministerul Educației a susținut și susține importanța prezenței fizice în grădinițe și școli, mai ales acolo unde rata de infectare este zero, fără niciun fel de condiționare, sau acolo unde rata de infectare este mică. Sorin Câmpeanu, despre viziunea în privința educației, pentru că vă reamintesc, discuțiile dintre PNL și PSD de astăzi sunt axate pe educație, despre modificările care ar putea fi aduse în sistemul educațional, dar desigur și despre ce se întâmplă la această oră cu școlile din România. Ele nu se redeschid acolo unde incidența trece de 3 la 1000. Mergem mai departe, pâinea noastră, cea de toate zilele.